Unde s-au dus când au apus anii de sus ai gloriei lor? Bine v-am găsit la Dosar de Politician. Astăzi vedem o adevărată echipă de șpăgari ce se învârte în jurul unui important ministru și șef de partid. Procurorii DNA îi dau târcoale ministrului Agriculturii Daniel Constantin. Lațul se strânge. De un an de zile, rând pe rând, consilierii ministrului Constantin, oameni din minister și afaceriști apropiați de Partidul Conservator au fost arestați sau puși sub acuzare pentru corupție. Procurorii l-au executat zilele trecute tocmai pe fiul ministrului Daniel Constantin, un anume Laurențiu Rebega. Acest Rebega este europarlamentar ales pe listele PSD. Rebega este de profesie inginer zootechnist și a lucrat pentru firmele cu profil agricol ale mogulului Dan Voiculescu. Rebega este acuzat că ar fi luat o șpăguță de numai 40.000 de euro alături de un secretar de stat. Fiul lui Constantin aranjase organizarea unei expoziții tematice la Romexpo, chipurile pentru ca Ministerul Agriculturii să promoveze produsele agricole autohtone. Banii pentru expoziție, circa 330.000 de euro, au fost plătiți de la minister. Organizatorii trebuiau să întoarcă 40.000 de euro șpagă lui Rebega în buna tradiție românească. Asta se numește în limbajul șpăgarilor parandărăt. Rebega a scăpat de arest pentru că are imunitate. Problema ministrului Daniel Constantin este una mare cât casa din cauză că fiul Laurențiu Rebega era principalul său om de încredere din Partidul Conservator. Este greu de crezut că Rebega își făcea de cap în Ministerul Agriculturii, lua șpăgi și făcea combinații cu banii ministerului fără ca Daniel Constantin să aibă habar. Televiziunile de știri l-au prezentat mai tot timpul pe ministrul lui Voiculescu în lumina unui băiat bun și serios. În jurul său colcăie însă o adevărată faună de personaje penale. Anul trecut, un anume Daniel Bran, consilierul ministrului Constantin, a fost arestat și el pentru acuzații de corupție. Originar din satul mare, Daniel Bran ar fi luat o șpagă de 500.000 de euro pentru a rezolva un dosar de despăgubiri la Agenția pentru Restituirea Proprietăților, ANRP. În acest dosar, Bran și-a folosit relațiile din Partidul Conservator pentru a ajuta un samsar imobiliar să primească despăgubiri de peste 5 milioane de euro. Ca să rezolve dosarul, consilierul ministrului Constantin a apelat la colegul său de partid, Cătălin Dumitru. Acest Dumitru a fost sprijinit de șeful PC pentru a ocupa funcția de vicepreședinte al ANRP. Atât consilierul lui Constantin, acest Bran, cât și vicele de la Agenția de Despăgubiri au fost arestați pentru luare de mită. Dar lucrurile nu se opresc aici, ci se agravează, pentru că se învârt bani mulți la agricultură, iar tentațiile sunt pe măsură. Una din vacile de mulți ale ministerului este Agenția pentru Plăți și Intervenții în Agricultură, APIA. Ministrul Daniel Constantin și-a început cariera în 2009 ca șef al APIA, fiind propulsat în funcție de mogulul Dan Voiculescu. Odată cu venirea la guvernarea USL în 2012, Daniel Constantin a ajuns ministru, iar la APIA a fost numit șef un anume Aurel Pană, sprijinit tot de Partidul Conservator. În 2013, Pană a fost arestat pentru că ar fi luat o mega șpagă de 1,2 milioane de euro în legătură cu un contract finanțat din bani europeni. Ironia sorții face ca și alt șef al APIA, un anume Dorel Benu, susținut tot de Daniel Constantin după ce PNL a ieșit de la guvernare, să fie arestat și el pentru corupție în 2014. În fine, în mandatul de la agricultura lui Daniel Constantin a fost pus sub acuzare și fostul șef al Agenției Domeniului Statului, ADS, un anume Lucian Mogoș, tot pentru corupție și șantaj. Să fie vorba de coincidențe sau ministrul Constantin are priză la corupți? Acum, după ce sunt puse cap la cap toate informațiile acestea, este greu de crezut că șeful PC este chiar ușă de biserică. Mâine continuăm seria dezvăluirilor din curtea mogulului Voiculescu cu dosarul neromanțat al lui Cristian Popescu Piedone, cel care vrea să-i fure șefia Partidului Conservator juniorului Daniel Constantin. O adevărată tragicomedie politică. Am vrut să fie nu doar Biu, ci mafia. Am vrut să fie o țară întreagă. Pentru
pentru o țară întreagă.